Firmele mari care se ocupă cu importul și comercializarea hainelor second-hand în județul Hunedoara au obligația să dețină utilaje speciale pentru procesarea deșeurilor textile care nu mai pot fi utilizate. Astfel, pentru a mai diminua acest fenomen de vânzare a hainelor uzate la sac, pe care de cele mai multe ori le regăsim aruncate la voia întâmplării în natură ori în albile râurilor, legislația a fost modificată. Până acum, doar două firme din județ s-au conformat, iar o alta a început procedura pentru autorizare. Vom aborda destul de atent și societățile comerciale care gestionează deșeuri textile și aici, datorită modificărilor legislative de la finele anului trecut, aceste societăți trebuie să treacă printr-o reautorizare, adică să fie, să aibă și utilaje pentru procesarea deșeurilor care devin deșeurilor textile care nu se pot utiliza în cadrul societății proprii, nu la terți. Și aici avem deja un început de autorizare, avem deja două societăți pe teritoriul județului care sunt autorizate, o a treia este în curs, dar după cum știm cu toții, în Valea Jiului și nu numai, și în zona Hață și în zona Deva, sunt mari importatori de mărfuri second hand și aici ne referim la textile. Aceasta este o tematică de lucru la nivelul întregii țări și vom face vizite destul de des împreună cu ANPC-ul, cu Oficiul Protecției Consumatorului, care va verifica starea acestora, dacă sunt vandabile sau nu, iar noi ne vom ocupa de partea care rezultă ca deșeu. Nu mai le ardem, le distrugem sau așa, încercăm să facem lavete pentru servisuri, pentru unități de producție, încercăm să facem noi, zic, producătorii, saltele, material pentru saltele, material pentru parte sportivă de fitness, unde în toate perinuțele acelea tapizate în piele se află bureți sau componente textile reciclate.